Salutare lume, ce faceți? Eu sunt Isa și astăzi facem un daily vlog. După câte vedeți, sunt în tupița mea, dar sunt pe locul din spate, adică oarecum locul din spate. Sunt pe un scaun pentru că mă duc la pescuit în apropierea Republicii Moldova, dacă mă urmăriți pe Facebook o să vedeți. Și m-am decis să fac câte un daily vlog pentru că o să stau acolo 2 zile și o să fac câte un daily vlog în fiecare zi. Deci, chestia aia, zona aia în care mă duc eu, după câte am văzut eu pe Google Maps, e super șmecheră, super șmecheră și mi-am luat trepidul ăla micuț cu selfie stick, cu combinație, etc. Și o să filmez de acolo, o să mai filmez de acolo, evident. Să vedeți voi cum este și sper să fie totul bine și frumos. Deocamdată sunt în mașină, aștept să vină tata de la oprit în Botoșani să uite lumea la mine. Oricum, oprit în Botoșani să facă nu știu ce porcărie, nu știu, nu mă interesează prea mult. Și eu sunt singur în mașină și am profitat de ocazie să filmez un mic vloguleț. Ok, deci când ajung acolo o să mai filmez pentru că pe drum nu prea am cum. Pentru că v-am zis, stau în spate și this is not glass, my friend. Nu se vede nimic, se vede în față, dar nu prea am eu cum. Oricum, ajung acolo și filmez. Salutare, toată lumea, eu sunt Isa și am ajuns unde trebuia să ajungem. După câte vedeți aici e multă apă și în spatele meu este un lan de porumb. Stați un pic să... Așa. Și am uitat să vă reamintesc să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu dacă vă place ceea ce fac și vreți cât mai multe episoade din această serie. Și hai să vă arăt eu mai bine locul ăsta, evident. Pentru că la urmă de asta am venit să vă arăt și vouă locul. Ce părere aveți? Multă apă pe acolo. M-am lovit la picior și pentru că n-am avut un plastoie, m-am conformat legilor. Ia priviți. Papucii mei murdari. By the way. Nu știu exact. Probabil mai îndată să mâncăm ceva și probabil să ne culcăm. Nu știu, o să mai filmez oricum. Cam asta am vrut să vă zic, să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal pentru cât mai multe episoade. Adică pentru cât mai multe episoade, pentru daily vlog de mâine. Nu știu dacă să apuc să-l postez fix în seara asta, s-ar putea că voi să-l vedeți mâine pe cel de azi și poi mâine pe cel de mâine. Oricum, cam asta am avut să vă zic.